Hai, frate, așa, frate, hai. Eu filmez, eu nu fac poză. Eu filmez. Ia uite, și prins în Spania, Aveți postă, băieți, aveți postă. Hai bă, fă-l-i dacă, hai. Dă-i mai telefon. Da, hai, filmează aici. Mi pasul? Uite așa. Să vadă acolo. Hai, drum. Dați-vă la parte, dați-vă la parte! Hai. Uite aici! Așa, da? Aia pula, că ducă să stai pui la tot dracu. Am mânat, am venit. Băi, Buge, mai cu forță, mă! Da? Ia mai cu forță! Hai, Arnold! Așa, Buge! Așa, o zi că tu cură să zic te tragi. Hop, stai, Dă din picior! Așa! Așa, Buge! Gata! Bagă cosigă pe la coadă! Bă, nu mai are vis, bă! Băi, și care mănâncă de acolo? Bagă-l pe lasă coate cu tot, mă. Hei, Ce vrei să faci, nu să-l faci, mă las fac. Stai, Bugi, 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 stai, mă, să mă uit. Bugi! Stai, mă, leacă să filmezi aici, aproape. Du, verde, bă! Găsi gura, mă. Găsi, mă, gura, mă. că nu i-ar face așa. Dă-i cozi cu o limbă. Îi dăm un beso, dai un beso. Bagă-mă funga asta în cap, dă-n-în pula, bă! Bagă-mă funga în cap! Sau tu, mă! Hai, mă, totul e filmit! Dă-i! Așa! Așa, Bugi! Hai că ai putere! Așa, vezi că te tragi de jos! Dar mașină, stabilează, nu faci... Hai, băgați-l în pungă! Hai, mă, hai să-l băgăm, mă, că intră asta! Dacă îl ține să rupe punga! Muia la mine aici! Buge, du-te să mănâncă, băi, pulă! Du-te să mănâncă, lasă-mă că nu... Băi, du-te, bă, să Hai, mănâncă! bă, bagă aici! Lasă-mă, du-te, bă, să Du-te, mă, mănâncă! așa, într-un stropas! S-a chinuit aici la un pește, fii atent! Dacă intră numai capul! Vrei să faci pește din state și chinuit o apucă de unde? O să imbecile, vrea să faci un pește! Intră numai așa! Hai, apucă! Hai, mă, apucă! Hai să filmez un pic Dunăre aici. De barca undeva mai în față. Da? Ceea ce puteți găsi aici e o adevărată tragedie. Se mănâncă balaurii dacă nu ești atent de viu. Deci te mănâncă balaurii de viu aici. Aici să pescăiești numai dacă ești beat. Ești puțin dus cu pluta. Și nu ți-e frică de reptilele astea periculoase. Faci ce facem noi acum. Hai, băgați-l așa, mă, într-un sac sau drept în bagaj. Băgă-ne-am pula aici! Da?
Băieții s-au îmbătat și de aia vorbește Costi. Nu mai realizează ce spun. Da. Hai să vedem ce barcă aici. Vedem barca asta care eu unul e că să-i dau foc într-o zi. Nu de alta, dar eram să fac baie cu panorama asta de barcă. Da? E ca un fel de piscină de copii mici. Dar numai unii nebuni poate să pescuiască cu asemenea. Numai că, dacă mă gândesc, vă dați-vă dacă sunteți atenți, undeva până că și sparte lipită și poți să duci la fund că nu te aștepți. Numai că am găsit pește, asta e problema. Da. Aici este o scusoare de apă unde este un pod, dacă se vede mai în față podul. În partea cealaltă este un prival. Deci în partea cealaltă, dacă e un băiat meseriaș cu prostovol, prinde crab de 14-15 kg, dimineața la 6, 10-15 saci, într-o oră, cel mult într-o oră. Pentru că băieții de aici nu îl mănâncă. Nu mănâncă că au sunt mai pedențioși. Probabil că le cade greu la stomac. Da? Sau de pescăritul pentru că mi-e gumă de cingo spaniolă. De fapt, privat e un fel de cameră de bicicletă. Are niciun gust. Da? Uite băieții, ai o saltea care dormeam pe ea noi, n-are nici să punem pește și strică salteaua piera de aer, în jur de vreo 40 de euro. O taie să bagi pește. Deci, salteaua bună, uite ce o strică. O strică nebune ăștia, o taie... Trebuie când stai drept cu fața! Își taie gâtul, își taie venile, tendoanele, pentru să bagi capsurile astea, le bagi în saltea, că n-avem în ce să pun. Balauri ăștia. Da. Ăla că acum gândul Băiatul de la CIA. Bă, dar ăla poți să-l bagi până la... Cum e să o cheamă să... Stai până în jos, mă. Senorita? Cum e să o cheamă să... La Spania? Ce să punem, mă? De Mangiaros? De Romanos? Ciordelas? Stai în jos în coace. Dacă ăla nu ține ca lumea aia, mă. Ciordelas de Romanos? În jos, încolo, mult. Dar mi se pare că nu mai filmează. Ba da, să filmează. Iar asta e cu Băieții inventează un sac românesc de un gospodar. Dracu e temper așa, mă. Să mai bateți și vreo o cățuară, ceva, dacă mai pică ceva la mână, să afară de pește. Păi știi că unde ai arma, mașină? Da? Băieții servește masa că au băut 5 kg de coniac. Eu sunt cel mai mare bețuvar. Au băut 5 kg de coniac și le este foame, servește masa. Vedeți ce masă bogată avem? Da. Da, tradițional se mănâncă numai din România, pentru că cu mâncarea de la Spania nu suntem obișnuiți. Și mâncăm pești de la Porția, noi în România. Da. Hai, reușiți până la urmă? Trebuie să o cameră de filmat. Facem un reportaj mai ceva ca la PTV Salon Antena 1. Da. Cascadorica în film. Potro, ia! Cascadorica. Asta e un sac de român. Un sac românesc. Hai! Apuc de partea! Asta e un sac românesc. Hai, da! Văd că un mort. Asta e un sac de neam prost. Făcut de român. Care pui, mata sau ai las? Nu știu. Acolo în gentele de la... Unde vrei să bagi tu aici? Asta le băgăm în spate. Asta. Luăm astea, le băgăm în spate. Da? Nu uităm că undeva mai sus am mai făcut niște pești în mărunt.
Pune ciortan. Mai avem încă 2 sagi de ciortan. Hai! Acum pune gențile înapoi. Ceva mai devreme. Afară de somn. Ce suflet, mă, se bată la Nu te zic o stică că e adevărat. Da. Bată de la cei ceva probleme? Bă, asta. Da. Bugi. Asta de la... Bugi, mulțumit de captură? Eu, da. Da. Având în vedere că vom arăta curul ca să nu găsească peștii, să fiți, adică oameni serioși. Acum hai să spălăm barca, a? Da. Hai, bă, să spălăm barca, curul mă se mag, nu? Da. Filmăm așa o costică, băgată pe niște drumuri, nu chiar ca România, dar nici departe. Arată ca undeva ca un film de război. Nu mai filmează. Nu mai filmează? Nu mai filmează? Ce ai venit cu asta, vezi că filmează? Ce face aici? Filmează? Stai, mă. Da. Filmează, nu? Ia. Atunci nu vă uitați că Ei, moaște. dar păstor, cum pula sală, îți filmezi. Hai, mă, așa. Nu-i pe stop, mă, deșteptule. Nu-i filmează. Filmează, băi, amestetul. Dacă tu ai băut 2 kg de coniac, tu crezi că toată lumea bea ca tine? Da. Deci, băieții, filmează ce filmăm noi acum. Da. Privește ce-au filmat mai înainte. Da, merge să dea scrie până îți vede reportajul realizat câteva minute. Merge să vedem cascada asta unde pe o parte intră apa și pe cealaltă ieși. Deci pe partea care intră apa să face un curent. Da? Un curent de vreo 10 metri cub de apă pe secundă. Da? Brațul ăsta sub mic, așa cum este. Aici este un panou unde spaniolii, adică stau pe aici, să inițiază cu zona care ei deja o știu, dacă toată o uită că așa sunt ei, regulile sunt ale lor. Noi ne să bateți, nu trebuie doar o singură dată să cunoaștem zona, ca să știți să o prăduim. Bă, fugi! Deci nu. Da, mă, lasă-mă, fugi. Da. De adevăr este o zonă frumoasă, având în vedere că suntem pe 7 ianuarie, încă nu s-a învelit cum trebuie să se bată crapă, să-l aruncăm pe aici pe mal. Bă, numai că stric filmul degeaba. De ce, mă? Te foame să ții acum la urmă? Hai, Ioan, eu stau să fac mișto de tine. Faci mișto de mine. Filmul degeaba acolo. Nu mai filmează atâta, dar nu registrează, nu? Și nu registrează, stă ce vorbești. Păi și atunci, de ce? Păi ar fi bine să închidem, nu? Închide-l. Da. Să filmăm o dată încă macele la băieții ăștia care au dormit pe saltea. S-au prins în somn de vreo 3 ori. Au dat și la rate vreo 2 ore. De la coniacul ăla de la veteran. Tocmai de aia, le ieși foame. Acum îi zicea. Seniorial. Da. Seniorial, de la seniorial. Vă urăm o zi plăcută și data viitoare un alt reportaj filmat aici, în teritoriul băieților care le trebuie să cu o singură dată în zona. Vă mulțumim!